Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Hare. So this chanting Această cântare is our life and our soul este viața și sufletul nostru, because it connects us directly to Radha and Krishna. pentru că ne leagă direct de Radha și Krishna. And as we surrender to that beautiful sound vibration, Și când ne predăm aceste minunate vibrații sonore, we experience more and more that loving connection. noi experimentăm mai mult și mai mult această conexiune iubitoare. So we should not be observers, Nu trebuie să fim observatori, but we should be practitioners. ci trebuie să fim practicanți. This is something that is part of our life. Aceasta este ceva ce e parte din viața noastră. This is what we do every day. Aceasta facem în fiecare zi. Because Keval Ananda Kanda, because this path is just simply the path of ecstasy and bliss. Pentru că această cale este calea extazului și fericirii. And this we experience ourselves Și noi experimentăm aceasta simply by the chanting. pur și simplu cântând. So I'm sharing my experience Îmi împărtășesc experiența mea, chanting for over 40 years. cânt de peste 40 de ani, And this is the experience. și aceasta este experiența. So I'm sharing this with you. Îmi împart acest lucru cu voi, So you can always get that experience. ca să puteți avea și voi această experiență.
of all devotional service, this is the topmost devotional service. Dintre toate tipurile de slujire devoțională, aceasta este cea mai Lord, importantă. Lord Chaitanya said, Hare Nama eva kevalam kalo nastyeva gatiranyata. That we should chant the holy name, and that's the only way to attain the goal of returning back to Krishna. Domnul Chaitanya ne-a spus că trebuie să cântăm Hare Krishna și aceasta este singura cale de a atinge țelul și anume de a ne întoarce la Krishna. So, does everybody know this shloka? Cunoaște toată lumea această shloka? Hare Nama eva kevalam kalo nastyeva gatiranyata. Was originally spoken by Lord Brahma Inițial a fost vorbită de către domnul Brahma. when Narada Muni asked him, Când Narada Muni l-a întrebat, now that we know who the Supreme Lord is, how do we connect to him? acum că noi știm cine este Domnul Suprem, cum ne putem lega de El? Just to know that Krishna is God and I'm here in the material world, that's not going to help me. Faptul că știu că eu sunt în această lume materială și Krishna e Dumnezeu nu va mă ajuta. What will help me is if I can connect to him. Ce mă va ajuta este dacă mă voi putea conecta cu El. How do I do that? Cum fac eu aceasta? In the best way Cea mai bună metodă to guarantee the result. pentru a garanta rezultatul. So when Lord Brahma heard that question, he was very pleased. Când domnul Brahma a auzit această întrebare, a fost foarte mulțumit. Oh, Narada, this is a beautiful question. O, Narada, aceasta este o foarte frumoasă întrebare. I'm so happy to hear this question from you. Sunt atât de fericit să aud această întrebare de la tine. And I will give you this reply that you can share with everyone that you meet wherever you travel. Și îți voi da acest răspuns pe care îl poți împărtăși cu toți, oriunde călătorești și cu oricine te întâlnești. So this will not only be for your personal benefit, but it will be for the benefit of all conditioned souls. Nu e numai pentru beneficiul tău, este pentru beneficiul tuturor sufletelor condiționate. And then he said, Hare Nama eva kevalam kalo nastyeva gatiranyata. That the connection to the Supreme Personality of Krishna is through his holy name. Legătura cu Domnul Suprem Krishna se face prin numele Său Sfânt. So I asked how many people are familiar with this verse. Am întrebat cine este familiar cu acest vers. So in this verse, how many times is it emphasized that the holy name is the only way? De câte ori se spune în acest vers că numele Sfânt este singura cale? De 3 ori. It was a chorus. 3 times? 3? Everyone convinced? 3? Toată lumea este convinsă că de 3 ori. It's 8 times. De 8 ori. Let me explain it to you. Haideți să vă explic. Hare Nama means the holy name, the holy name, the holy name. That's 3 times, right? Asta e de 3 ori. Eva means certainly. Eva înseamnă cu siguranță. Certainly means 100% guarantee. Cu siguranță înseamnă 100% garantat. Is that an emphasis? Este acesta un accent? Okay, that's 4. Asta e 4 înseamnă. Kevalam. Kevalam means only. Kevalam înseamnă numai. Only means just this and not anything else. Kevalam înseamnă numai aceasta, nimic altceva. Is that an emphasis? Este acesta un accent? That's 5. Asta e 5. Nastyeva. There's no other way, no other way, no other way. 8 times. Nastyeva nu este o altă cale încă de 3 ori, deci de 8 ori în final. So Narada Muni was ecstatic. Narada Muni a fost extatic. What an answer. Ce răspuns este This acesta? is amazing. E uimitor. So he's been traveling around the universe, going to different places and chanting. El a călătorit prin univers în diferite locuri și a cântat aceasta. And sharing this with everybody. Și a împărtășit aceasta cu toată lumea. And this is what Krishna says in the Bhagavad-gita. Aceasta spune Krishna în Bhagavad-gita. Chapter 7, verse number 14.
Capitolul 7, textul numărul 14. This chapter is called Knowledge of the Absolute. Această capitol se numește Cunoașterea despre absolut. So there's two things that are required. One is knowledge, Există două lucruri care sunt necesare. Primul este cunoașterea and the second is to act in that knowledge. și al doilea este de a acționa conform cu această cunoaștere. So that will be the discussion of today's little talk. Aceasta va fi subiectul discuției de astăzi. So let me read the Sanskrit. Să citim sanscrita. Daiviyesha gunamai mamamaya duratyaya mam eva ye prapadyante mayam mitam tarantite. Translation by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Traducerea și la This divine energy of mine, consisting of the three modes of material nature, is difficult to overcome. Această energie divină a mea, constând din cele trei moduri ale naturii materiale, este dificil de depășit. So this is very interesting verse. Krishna is saying that this material energy, consisting of the three material modes of material energy, is His divine energy. Acesta este un vers uimitor. Krishna spune că această energie divină, constând din cele trei moduri ale naturii, este o energie divină. From Krishna's perspective, this is divine energy. Din punctul de vedere al lui Krishna, aceasta este o energie divină. From our perspective, this is Maya energy. Din punctul nostru de vedere, aceasta este energia Maya. Why do we have a different perspective than Krishna? De ce avem noi o perspectivă diferită de a lui Krishna? Because we're conditioned souls. Pentru că suntem suflete condiționate. From Krishna's perspective, everything is divine. Din punctul de vedere al lui Krishna, totul este divin. Every creation that comes from Him is His divine energy. Totul ce provine de la El este energia sa divină. But Prabhupada explains that Krishna has His front, He also has His back. Și la Prabhupada explică cum Krishna are fața sa și are și spatele său. So His front and His back is divine energy. Și fața sa și spatele său sunt energii divine. But we'd rather go to His front than to His back. Dar noi mai bine ne ducem în fața sa decât în spatele său. We want to associate with Krishna face to face, not back to back. Vrem să ne asociem cu Krishna față în față, nu spate la spate. So Krishna says that this divine energy is difficult to overcome. Krishna spune că această energie divină este dificil de depășit. But those who have surrendered unto me can easily cross beyond it. Dar cei care s-au predat lui Krishna pot ușor să treacă dincolo. So we can cross over this material energy with the three modes of material nature very easily if we surrender to Krishna. Și noi putem depăși această energie materială foarte ușor dacă ne predăm lui Krishna. So the next question is then, how do we surrender to Krishna? Următoarea întrebare atunci este cum ne predăm lui Krishna. And this is the question that Narada Muni asked. How do we connect to Krishna? We know He's God, we know all these things, but how do we connect? Și Narada Muni a pus și el această întrebare. Știm, Krishna este Dumnezeu, dar cum ne predăm lui, cum ne legăm de El? And Lord Brahma answered, via His holy name. Și Domnul Brahma a răspuns, prin numele Său Sfânt. It's the best way. Este cea mai bună cale. There is no other way in Nu Kali există Yuga. o altă cale în Kali Yuga. So we surrender to Krishna by surrendering to the kirtan. Ne predăm lui Krishna pretându-ne kirtan, By chanting, cântând, by dancing, dansând, by singing out from the heart, cântând din inimă, beautiful melodies, melodii minunate, glorifying the Lord. glorificând pe Domnul. This is the topmost devotional service. Acesta este serviciul devoțional de cea mai înaltă clasă. And so that's the basis and the foundation for this Hare Krishna movement. Aceasta este baza și fundamentul acestei mișcări Hare Krishna. Why is this called the Hare Krishna movement? De ce este numită această mișcare Hare Krishna? Because we're always chanting Hare Krishna. Pentru că întotdeauna cântăm Hare Krishna.
So people make joke about it, you know, Oamenii fac glume pe baza noastră. because they think it's like some other type of singing. Pentru că ei își închipuie că e un alt tip de cântat doar. Because they can't conceive of singing one song for 40 years. Pentru că nu-și pot închipui că timp de 40 de ani cântă același cântec. They think that you must be crazy. You only sing one song for 40 years. Trebuie să fii nebun dacă timp de 40 de ani cânti un singur cântec. But they don't understand this is not a song like they know about. Dar ei nu înțeleg că acesta nu este un cântec așa cum cunosc ei. This is a completely different energy, spiritual sound vibration. Aceasta este o energie complet diferită, vibrație spirituală. This is vibrație espiritual. 100%. 100%. Oh, 100%. Okay. So this is how we can easily cross over the ocean of material energy and return back home, back to Godhead. În acest fel putem cu ușurință să trecem peste energia materială și să ne întoarcem înapoi acasă. And it's so sweet. Și este atât de dulce. You know, in order to sing together with people, you have to have a relationship. Pentru a putea cânta împreună cu oamenii trebuie să ai o relație. So when we're singing together, it's like we're family. Când cântăm împreună este ca și cum am fi o familie. We all have this in common, that we love to sing this one song. Avem aceste lucruri în comun, ne place să cântăm acest cântec. And we sing it together. Și cântăm împreună. And we dance together. Și dansăm împreună. And we have discussions about it. Și discutăm despre acestea. Why this is so sweet. De ce este atât de dulce? Why it's so important. De ce este atât de important? Because this is how we connect to Krishna. Pentru că în acest fel ne legăm de Krishna. Because right now, all the people and all the living entities in this planet, they're just struggling with material energy. Pentru că pe această planetă toate ființele vii, toți oamenii se luptă cu natura materială. They have no direction home. Nu au nicio direcție spre casă. They don't know what will happen at the end of the life. Ei nu știu ce se va întâmpla la sfârșitul vieții. Some people are terrified to even think about it. Unele persoane sunt îngrozite chiar să se și gândească la aceasta. I remember many years ago when I was living in Munich, in Germany. Îmi aduc aminte cu mulți ani în urmă când trăiam în Munich, în Germania. The house next to us was a very old man. În casa de lângă noi era un om bătrân. And in the afternoons he used to sit out in the sun. Și după masă obișnuia să stea la soare. So one day as I was coming home and passing him, Într-o zi când mă întorceam înapoi acasă și treceam pe lângă el, I just very casually asked him, "How are you preparing for death?" și foarte așa relaxat l-am întrebat, cum te pregătești tu pentru moarte? He immediately freaked out. Imediat a înghețat. Ah! Don't talk about that. Nu vorbi despre He moarte. didn't want to hear about it. He became so upset. N-a vrut să audă despre aceasta, devine atât de supărat. As if you don't hear about it, it goes away. Ca și cum dacă nu auzi despre ea, dispare. So people are like that. They're afraid. They don't want to think about it. There's no preparation. Oamenii acționează în acest fel, nu vor să se gândească la aceasta, nu vor să se pregătească. And I came to understand that he was terrified. Even the thought of it is terrifying. Mi-am dat seama că era îngrozitor. Gândul acesta era pur și simplu îngrozitor. So we were also like that, just transmigrating through the material energy, no direction, no connection. Și noi acționăm în acest fel, transmigrăm prin natura materială, nu avem o direcție, nu avem nicio legătură. And then we met the devotees. Și atunci am întâlnit pe devotați. And they told us about the Maha Mantra. Și ne-au spus despre Maha Mantra. The Maha Mantra is our connection. Maha Mantra este legătura noastră. We now can connect to God. Acum ne putem lega de Dumnezeu. And they were saying that this mantra is so powerful.
Even if you're unsuccessful, you're guaranteed in your next life to at least get a human birth in a very auspicious situation. Și devotații ne-au învățat că chiar dacă nu avem succes în cântarea aceasta, mantra e atât de puternică încât viața viitoare vom primi un corp uman într-o situație foarte prielnică. We were told the mantra is so powerful that if you even chant it to the trees or the flowers or to the cats and dogs, in their next life they'll also get human birth. Am învățat apoi că mantra este atât de puternică încât dacă o cânti copacilor, plantelor, câinilor, pisicilor și ei în viața viitoare vor primi formă umană. Do you remember hearing this? Ați auzit aceasta? Yes? Do you remember when you used to go out on the street chanting to the dog and cat and the tree so they get a human birth? Vă aduceți aminte cum că ați cântat câinelui, pisicii ca să obțină și ei formă umană? So we were so convinced Eram atât de convinși and we took it up, și ne-am angajat much to the anxiety of our family members. spre groaza familiilor noastre. We thought we were crazy. Ei au crezut că am înnebunit. Joining a sect like this? Sau v-ați alăturat unei secte? Are you taking drugs? V-ați drogat? What have they given you to eat? Ce v-au dat să mâncați? You offered them the prasadam and no, no! Și atunci le ofer prasadam și ei strigă, nu vrem! So, the question is now, how many people when they walk down the street, they still chant to the cat and the dog and the tree so they get a human birth? How many people still do that? Câte persoane mai cântă și acum încă câinilor și pisicilor și copacilor ca să obțină formă umană? Very good. So, because this is our connection to Krishna. Aceasta este legătura noastră cu Krishna. And how do we feel doing this? Cum simțim când facem? We feel good. Ne simțim bine. We feel fulfilled inside. Ne simțim împliniți în interior. We feel that we're doing a valuable service to humanity. Noi simțim că facem un serviciu valoros umanității. And we feel we're getting closer, our connection to Krishna. Și simțim că legătura noastră cu Krishna devine mai strânsă. So we go from wandering in the material energy for millions of births to making a connection. Mergem din hoinăreala de milioane de nașteri prin lumea materială la o conexiune cu Krishna. Isn't that fantastic? Nu e aceasta minunat? Yeah? However, it's only the first step. Oricum este doar primul pas. We make a connection, but the goal is to make a relationship. Aceasta este doar o conexiune, dar ideea este de a dezvolta o relație. A relationship of love. O relație de iubire. Me and Krishna. Eu și Krishna. An intimate, loving relationship. O relație intimă de iubire. So we have to go from this now to this. Trebuie să trecem la următoarea fază. And there's a secret mantra that gets us from this to this. Și există o mantră secretă care ne trece de la Goes like this. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. But we should sing it with feeling. Dar trebuie să cântăm această mantră cu afecțiune. How many people have heard that there's no difference between Krishna, the Supreme Lord, and Krishna, His holy name? Cine a auzit că nu există nicio diferență între Krishna, Domnul Suprem, și Krishna în numele Său? If they're one and the same, then all we have to do is devotional service to the name. Dacă ei sunt una și aceeași, atunci trebuie pur și simplu să slujim cu devoțiune în numele. Which Lord Chaitanya called my Nam Prabhu, my master, the holy name. Domnul Chaitanya l-a numit Nam Prabhu, numele sfânt, stăpânul meu. And we may not have a conception of Krishna, but we definitely have a conception of the holy name.
Nu avem o idee despre Krishna, dar avem cu siguranță o idee despre numele Sfânt. And we can chant the holy name with feeling, with the goal of entering into a loving relationship with Krishna. Și putem cânta numele Sfânt cu sentiment, cu ideea de a intra într-o relație cu Krishna. So now the question is, how do I enter into a loving relationship with the Supreme Lord? Ideea este cum intru într-o relație iubitoare cu Domnul Suprem, Who is non-different than his holy name. care este non-diferit de numele Său Sfânt. And the answer is this: Și răspunsul este: the same way that you enter into a loving relationship with any other living entity, în același fel în care intrați într-o relație de iubire cu orice altă entitate vie, whether it's another human, fie că este o altă ființă umană, whether it's an animal un animal, or flowers, flori, you just give love. oferi iubire You give love and you get back love. și obții înapoi iubire. There's a very nice pastime with Srila Prabhupada. Există o petrecere minunată cu Srila Prabhupada. In 1972, În 1972, in New Vrindavan, New Vrindavan, for Janmashtami and Vyas Puja, de Janmashtami și Vyasa Puja, thousands of devotees were there from all over Canada and America. mii de devotați erau prezenți acolo din Canada și America. Sahotra Maharaj was there also. Sotra Maharaj a fost de asemenea acolo. So he was probably present when Prabhupada one afternoon came out, sat under a tree, and had a darshan. It was a beautiful sunny Yeah, day, era 4 o'clock in the afternoon. Era probabil prezent într-o după amiază la ora 4 și la Prabhupada a ieșit afară, s-a așezat sub un copac și a oferit o audiență devotaților. And Prabhupada was speaking, answering questions, and it was a very sweet mood between him, with his disciples. Și le Prabhupada vorbea și răspundea la întrebări și era o stare de spirit foarte dulce între el și discipolii săi. So New Vrindavan is a farm, and on the farm they have animals. New Vrindavan este o fermă și ei la fermă au animale. We have cows, Există vaci, we had horses, cai, there were dogs, câini, cats, pisici and every animal did service. și toate animalele făceau serviciu. The dogs kept barked if there were intruders coming to protect the devotees. Câinii lătrau dacă existau dușmani care se apropiau. The cows offered their milk to the Lord. Vacile ofereau laptele lor Domnului. The horses did the heavy work of pulling things. Caii făceau diferite treburi de a trage lucruri. The cats also had their service. Pisicile aveau și ele serviciul lor. Not a single mouse would go near the altar. Niciun șoarece nu se apropia de altar. After we got those cats, the mice disappeared. După ce am adus pisicile respective, șoarece au dispărut. They all bought tickets and flew to Europe. Toți au luat bilete și au fugit în Europa. Those cats were doing tremendous service. Pisicile respective făceau un serviciu minunat. Now, one of these cats had kittens, Una dintre aceste pisici a avut pui and two of these kittens were running and playing with each other. și doi dintre acești pisici se fugeau și se jucau unul cu celălalt. And Prabhupada was sitting there, speaking, Și Prabhupada stătea acolo și vorbea. and all of a sudden these two kittens were running and jumping. They came right in front of Prabhupada and jumped on his lap. Și la un moment dat acești doi pisici fugeau și la un moment dat se jucau și au sărit în poală la Prabhupada. And all the devotees went, "Ah!" Și toți devotații s-au speriat. Because they were thinking that the cats are muchi. Ei se gândeau că pisicile sunt murdare. Devotees tend to think like that. These other living entities, they're dirty. Devotații uneori se gândesc așa, că aceste alte entități vii sunt murdare. Because they don't have that transcendental vision that Krishna has. He sees everything as divine. Pentru că n-au această viziune transcendentală ca lui Krishna, care vede totul divin. So Prabhupada, he looked down, Prabhupada s-a uitat în jos and the kittens looked up at him. și pisicile s-au uitat sus la el. And then with his left hand, he started to pat them on the head like this. Și apoi cu mâna stângă a început să îi mângâie pe cap. And they were going like this.
Și pisicile se bucurau. And then Prabhupada was petting their back. Și apoi Prabhupada le mângâia pe spate. And they were going, Și ele au început să toarcă. and then Prabhupada looked at the devotees and he said, just see, Și atunci Prabhupada s-a uitat la devotați și le-a spus, vedeți, every living entity has love, fiecare entitate vie are iubire. even these kittens. Chiar și acești pisici. And the Vaishnava has to bring out that love. Și un Vaishnava, el trebuie să scoată afară acea iubire. So Prabhupada gave some love to the kittens and they responded. Prabhupada le-a oferit iubire acestor pisici și ele au răspuns. Now sometimes devotees say, oh, I don't have any love in my heart. Și uneori devotații spun, eu nu am iubire în inima mea. But Prabhupada said, every living entity has love. Dar Prabhupada a spus, fiecare entitate vie are iubire. And we have to bring it out. Și trebuie să o scoatem la iveală. So all we have to do is love the holy name. Tot ceea ce trebuie să facem este să iubim numele Sfânt. Because it's non-different than Krishna. Pentru că nu este diferit de Krishna. And this Krishna here will reciprocate with us. Și acest Krishna ne va răspunde. Isn't that intelligent? Nu e inteligent asta. This is Lord Chaitanya's mission, you know. This is how we're going to not just connect, but we're going to enter into a loving relationship. Aceasta este misiunea Domnului Chaitanya. În acest fel, nu numai că ne legăm, dar intrăm într-o relație de iubire. So just, for example, if we chant japa, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare, Krishna Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare. Thank God I'm finished my 16 rounds. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că mi-am terminat cele 16 runde. That's not exactly going to attract Krishna. Aceasta nu îl va atrage pe Krishna. But that's why he said, Param Vijayate Sri Krishna Sankirtanam, the supreme conqueror over this Maya, is Sri Krishna Sankirtanam. Supremul cuceritor al Maya este Sri Krishna Sankirtana. We can be attracted to the beauty of the holy name when we sing it with beautiful melodies and rhythm. Noi putem fi atrași de frumusețea numelui Sfânt și îl cântăm cu minunate melodii și ritm, Like we just did. așa cum am făcut acum. Was that nice? A fost frumos? We just sing like this. We feel good. Noi It's cântăm, sweet. We enjoy it. noi cântăm în acest fel, ne simțim bine, este dulce, ne bucurăm And we just let Krishna know that we love chanting your holy name. și îl lăsăm pe Krishna să înțeleagă că nouă ne place să cântăm numele Său Sfânt. And Krishna will reciprocate accordingly, Și Krishna va răspunde. which he says in Bhagavad-gita. El spune aceasta în Bhagavad-gita. Ye yatamam prapadyante tam stataiva bhajamyaham. As you approach me, I reciprocate accordingly. Așa cum vă apropiați de mine, eu răspund corespunzător. So if we have this mood that I love the holy name very much, Dacă avem această stare de spirit că eu iubesc numele Sfânt foarte mult, I really like your holy name, Krishna, chiar iubesc numele Tău Sfânt Krishna, then Krishna says, I really like you too. și atunci Krishna va spune și mie îmi place de tine. Now we're entering into a relationship, slowly. Atunci încet, încet intrăm într-o relație. And the more we express our feeling and our love for chanting the holy name, Și cu cât mai mult ne exprimăm sentimentul și iubirea pentru cântarea numelui Sfânt, the more Krishna reciprocates. cu atât mai mult Krishna răspunde. That's what he says in Bhagavad-gita, Asta spune el în Bhagavad-gita. that he reciprocates with us. As we approach him, he will reciprocate accordingly. El răspunde corespunzător cu felul în care ne apropiam de el. So this verse that says, those who have surrendered unto me can easily cross beyond the material energy. We just have to surrender to chanting the holy name. Noi trebuie doar să, acest vers spune că cei care se predau lui Krishna ușor, cu ușurință trec natura materială, înseamnă că doar să ne predăm lui. Now surrender is a heavy word. Predarea este un cuvânt greu. People are afraid to surrender, Oamenilor le este frică să se predea. right? Așa-i? But here, surrender,
in the context of the instruction given by Lord Brahma to Narada Muni and given to us through Lord Chaitanya via Srila Prabhupada, is you just have to have an affection for the holy name. Dar instrucțiunea care am primit-o de la Domnul Chaitanya este că trebuie să avem doar afecțiune pentru numele Sfânt. That surrender is not difficult. Acest tip de predare nu e dificil. That's natural. Aceasta este natural. It's sweet. Dulce. We sing together, we're happy, it's attractive, it's beautiful. Cântăm împreună, suntem fericiți, e atrăgători, e frumos. And we're deepening our relationship. Și în acest fel adâncim relația. This is called prapadyante, Acesta este numit prapadyante, which means surrendering to Krishna or just coming closer and closer to Krishna through our worship of His holy name. Și asta este predarea către Krishna sau apropierea de Krishna prin adorarea numelui Său. Mam eva ye prapadyante, ye anyone, mam to me, eva certainly, worships me through this surrender. Krishna, Prabhu descrie acest vers, cuvintele sanscrite, că o persoană se apropie de Krishna predându-se Lui. Mayam etam, then this maya tarantite, they can easily cross over it. Și atunci ei pot cu ușurință să treacă peste această maia. Well, how do we easily cross over the maya? Cum putem cu ușurință să trecem peste maia? Well, Krishna takes you in his hand. He says, here, I take you with me. Krishna ne ia în palma sa și ne duce cu el. Or he sends a flower airplane. Sau trimite un aeroplan din flori. Who knows how he's going to take you back? Cine știe cum ne va lua Krishna înapoi. But there's one thing you can guarantee. Dar există un lucru care îl putem garanta. It will be beautiful. Va fi frumos, It will be sweet. va fi dulce, It will be affectionate. va fi plin de afecțiune And you'll be so happy. și vei fi atât de fericit. So this is the foundation. This is the essence of the Hare Krishna movement. Aceasta este esența, fundația mișcării Hare Krishna. So tomorrow there is a Harinam, Mâine ne ducem în Harinam. right? So if we go out, all of us that are here today, tomorrow afternoon, and we sing the same way out there as we did in here, Dacă vom cânta și afară la fel de bine, la fel cum am cântat și aici, then people will have to admit that we're blissful, atunci oamenii vor trebui să recunoască că suntem fericiți, that we're really enjoying it. că chiar ne place. There should be no doubt about it. Nu trebuie să existe îndoială despre aceasta. And then they'll be interested to know more. Și atunci ei vor fi interesați să afle mai mult. But if you're out there chanting and you give the impression that you'd rather be somewhere else, then they're not going to be attracted. Dar dacă suntem acolo și dăm impresia că am vrea să fim altundeva, atunci ei nu o să fie atrași. And Krishna will think, oh, you let me down. Și Krishna va spune, m-ați dezamăgit. So, it's up to us Depinde de noi to represent Krishna. să-L reprezentăm pe Krishna. Just like if you fall in love with somebody, you tell your friends and your family, such a wonderful person, so many good qualities, Ca de exemplu, ne îndrăgostim de cineva și mergem și spunem prietenilor și familiei, uite așa, o persoană minunată, atât de multe bune calități are. And you describe that person in such a nice way that the family members say, we'd like to meet this person. Și îl descriem atât de frumos încât membrii familiei vor spune, dorim și noi să întâlnim această persoană. You remember that? Vă aduceți aminte de așa ceva? When we were teenagers? I used to be a teenager too. Și eu am fost adolescent. It's true. E adevărat. So if we can go out tomorrow and give people the impression that, how wonderful our Krishna is by the way we chant, then they'd say,
Oh, I'd like to know about him too. Dacă vom merge mâine și vom da impresia oamenilor cât de minunat e Krishna, atunci și ei vor dori să-L cunoască. Otherwise, there's no point in going out. Altfel nu există niciun motiv ca să facem aceasta. I mean, you go out to either present that you're in ecstatic bliss or you go out to present I'm in a sect. It's your choice. Există două variante. Mă duc să arăt oamenilor că sunt într-o fericire extatică sau că fac parte dintr-o sectă. Choice is yours. Alegerea e a voastră. So Murari Krishna has invited me to come out tomorrow. Hare Krishna Prabhu l-a invitat pe Prabhu să vină și el mâine. So I'm going to go out in ecstatic mood, deepening my connection with Krishna. Eu am să mă duc într-o stare extatică, adâncindu-mi relația cu Krishna. And I invite you to join me Și vă invit să vă alăturați mie in the same mood. în aceeași stare de spirit. Bring your best mood with you. Aduceți cea mai bună stare de spirit cu voi. Leave your doubts at home. Lăsați îndoielile acasă. Is that a good idea? E o idee bună? Thank you very much. Vă mulțumesc foarte mult. Any questions? Dacă există întrebări, Yes. Good question. ați menționat că suntem atrași uneori a cânta numele Sfânt, dar alteori avem experiența că nu suntem atrași de a ne cânta rundele. Înseamnă aceasta că de fapt noi nu suntem atașați de numele Sfânt, ci de o anumită melodie? Everyone understand the question? Înțelege toată lumea întrebarea? It's a good question. Este o întrebare bună. You want a good answer? Vrei un răspuns bun? Listen carefully. Tu ascultă cu atenție. So, Sriman Mahaprabhu, Domnul Sriman Mahaprabhu, he saw the holy name as his deity. el vedea numele Sfânt ca fiind zeitatea sa. And he decorated the holy name with beautiful melodies and beautiful rhythm. Și el a decorat numele Sfânt cu melodii frumoase și ritm frumos. And the melodies are like the beautiful clothes that the deity of the holy name wears. Și melodiile sunt hainele frumoase pe care le poartă în numele Sfânt. And the rhythm is like the ornaments, the bangles and the garlands and all the, the ornaments to make the beautiful deity of the holy name. Și ritmul este ca și ornamentele, cum sunt brățări sau ghirlanda pentru a ornamenta zeitatea numelui Sfânt. So this chanting of the holy names that we do in kirtan is like puja. Această cântare pe care o facem în kirtan este ca și puja. And it's just like, well, the deities are dressed beautiful, we all come to take darshan. Și zeitățile sunt îmbrăcate frumos, toți venim să ne uităm. And the more beautifully the deities are decorated, the more we appreciate the darshan. Și cu cât mai frumos zeitățile sunt decorate, apreciem darshan. Right? Așa-i? So it's the same way with the holy name. La fel este și cu numele Sfânt. Chanting japa, there's not much puja going on in terms of decorating the holy name with melody and rhythm. Dar când cântăm japa, atunci nu există prea multă decorație cu melodie și ritm. So that's like approaching the deity without any clothes, just, the way you get them from the shop. Este ca și cum te Vrindavan. apropia de zeitate fără decorațiuni și haine, așa cum o cumperi de la magazin. So to see the deity just as you get them just in brass when you purchase them in Vrindavan, and see them like this at the same time, same vision, you have to be very advanced. Și a vedea zeitatea pur și simplu din bronz, așa cum o cumperi, de exemplu, în Vrindavan, și a o vedea decorată, și a le vedea ca fiind identice, cere un pic de avans. And so the deity is decorated and the holy name is decorated to make it more attractive for us fallen souls.
Zeitatea este decorată și numele Sfânt este decorat pentru a face mai atrăgătoare pentru noi sufletele căzute. So being attracted to the puja, to the decoration, A fi atras de puja, de decorație, that's okay. e în regulă. It's not the decoration of the neighbor next door, it's the decoration of the holy name. Nu e decorația vecinului de vis-a-vis, e decorația numelui Sfânt. And that's the first reason. Acesta este primul motiv. The second reason for chanting the japa Al doilea motiv pentru a cânta japa is that we have to train our mind to go to the holy name. Al doilea motiv este că trebuie să ne antrenăm mintea să meargă la numele Sfânt. That in times of stress and anxiety, that the mind takes shelter of the holy name and you cry out, help, Krishna, Hare Krishna. Astfel încât în momente de stres și anxietate, mintea va lua adăpost la numele Sfânt și va striga, Krishna, te rog, ajută-ne. So I had an experience in 1995, which I'll share with you, which made this very clear. În 1995 am avut o experiență pe care am să vă povestesc și care ajută să clarifice situația. In Hawaii, they had the biggest parade in Hawaii, on the island of Oahu in Waikiki. They have the Aloha Day Festival Parade. În Hawaii ei au această paradă, cea mai mare paradă numită Ziua Aloha. And the devotees, they've arranged to have a Ratha Yatra cart as their float, as their entry into the parade. Și devotații au făcut un aranjament ca ei să vină cu carul de Ratha Yatra la această paradă. And they decorated very beautifully. Și au decorat carul foarte frumos. So they invited me to fly over to Hawaii and lead the kirtans. Și m-au invitat să ajung în Hawaii și să conduc kirtan. So that's why I was in Hawaii. Din această cauză eram în Hawaii. Then a few days later in the temple, after breakfast, Și apoi câteva zile mai târziu la templu, după micul dejun, I saw the devotees gathering together, loading up mridanga and cartels and getting in a van. i-am văzut pe devotați adunându-se, luând harmoniul, mridanga și urcându-se într-o mașină. So they said, would you like to come with us? Și m-au întrebat, vrei să vii cu noi? I said, where are you going? Unde mergeți? We're going to a hospice. Mergem la un azil. There's a friend of ours, he's a yogi. He used to come to all Sunday feasts regularly, but he got AIDS, and now only has a few days left to live. Un prieten de-al nostru la acest azil, yogi, el venea la templu regulat, dar acum s-a îmbolnăvit de SIDA și mai are câteva zile de trăit. And we're going to chant for him before he leaves his body. Și mergem să cântăm pentru el înainte de a pleca din corp. Now, he wasn't even a Vaishnava devotee, he was a Mayavadi yogi. El nu era un devotat Vaishnava, era un yogi Mayavadi. But he liked the devotees. There Dar was îi a plăcea de friendly devotați. relationship. Avea o relație prietenească. So the Mataji who was in charge, her name was Kriya Shakti. Mataji care conducea acolo se numea Kriya Shakti. So she said, please come. I-a spus, te rog, vină cu noi. So I said, okay. Și am fost de acord. So we drove to this hospice. Am condus până la acest azil And then we walked down the hall to his room. și am mers pe hol până la camera sa. As we entered the room, there was a nurse there, and she was adjusting the television so he could be watching TV. Și acolo era o soră medicală care regla televizorul ca să se poată uita la el. So as soon as we came in, she left. Imediat ce am intrat noi, ea a plecat. And Kriya Shakti, who's a very strong Mataji, she said, what are you doing? Watching 2 days? Watching TV? You got only 2 days to live? Și l-a întrebat, ce faci? Tu uiți la televizor, mai ai doar 2 zile de trăit. She was like his mother. Era ca și mama lui. She turned it off. Și a oprit televizorul. She gave him a Bhagavad-gita. Here, look at this picture of Arjuna and Krishna. This is what you should be looking at. Și a spus, uite-te aici la poza lui Krishna și Arjuna, la asta trebuie să te uiți. So there was about 8 or 9 devotees there. Erau vreo 8-9 devotați acolo. So they all gathered along the sides because they knew him. I was a new person,
Și ei s-au așezat lângă el pentru că îl cunoșteam, eu eram o persoană nouă. So I was at the foot of the bed. Și eram la picioarele. And then Kriya Shakti Mataji was saying, now we're going to chant Hare Krishna. You should look at this picture. You should focus on Krishna. Și Kriya Shakti Mataji a spus, acum noi vom cânta Hare Krishna, trebuie să uiți la această imagine și să te concentrezi asupra lui Krishna. This is the end of your life. Everything else now has no meaning. Just get serious. Despre sfârșitul vieții tale, nimic nu mai are sens, devine serios. So she turned to me, start chanting. So okay, I started chanting. S-a întors spre mine și a spus, încep să cânti. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama, Hare Hare. So the devotees started chanting. Și toți devotații au început și ei să cânte. And I was right at the foot of the bed, so I really could see him, you know. I was looking at him, he was looking at me. Eram la capătul patului și mă uitam la el, puteam să-l văd foarte clar. And he was having difficulty concentrating. Și el avea dificultăți de a se concentra. His eyes were going here and there. Ochii fungeau în toate direcțiile. You could see that he was in a little bit of anxiety. Îți puteai da seama că era în anxietate. He couldn't just surrender to the kirtan. Nu se putea preda kirtanului. And then I had a realization Și atunci am avut o realizare. while the kirtan was going on, În timp ce kirtan avea loc. that unless you practice chanting Hare Krishna your whole life, you're not going to be able to do it at the time of death. Și atunci am realizat că dacă nu practicăm cântarea Hare Krishna toată viața, nu o să putem face în momentul morții. He was a yogi. Era un yogi. He knew the Shastra. Cunoștea scripturi. He was vegetarian. He was following the regulative principles. Vegetarian, urma principiile regulative. But he didn't chant the Mahamantra. Dar el nu a cântat So there Mahamantra. was no samskara in his brain for his mind to go to. În acest fel nu era nicio samskara sau impresie în mintea sa astfel încât să poată merge acolo. So then we finished that kirtan, and Kriya Shakti Mataji, she also noticed that he was in, a little anxiety. Și atunci am încheiat acel kirtan și Kriya Shakti Mataji a observat că el era în anxietate So she asked him, și l-a întrebat, what are you thinking about? la ce te gândești? Well, I'm concerned about my family, my wife, my children, this, that. Și a spus, sunt îngrijorat de soția mea, de copiii mei. She said, it's out of your control now. You just got to focus on, you're going to die. There's nothing you can do for them anymore. Și a spus, e dincolo de controlul tău, tu o să mori acum și nu mai poți să faci nimic pentru ei, trebuie să te fixezi, să devii serios. And then I had another realization. Și am avut o altă realizare atunci. That at the end of your life, when you only have 2 days left to live, Că la sfârșitul vieții, când mai ai doar 2 zile de trăit, Hatha Yoga can't help you. Hatha Yoga nu te poate ajuta. Practiced it his whole life. When he was strong and healthy, he could do all those asanas, but when he was 2 days away from dying, couldn't help him. A practicat-o toată viața, a putut face acele asana, dar când era în pragul morții, nu-l mai ajuta. So that's the second reason why it's so important to chant japa. Acesta este al doilea motiv pentru care este atât de important să cânți japa. So that we develop that samskara in the brain, that in the time of stress, and it could be on an airplane, who knows? Să dezvoltăm această samskara, această impresie în minte, astfel încât într-un moment de stres. We had this experience one time when we were flying to India. Am avut această experiență odată în timp ce zburam spre India. And we hit this horrible turbulence. Și am lovit această turbulență îngrozitoare. And immediately Kishore goes, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. Și imediat Kishore a început să cânte Hare Krishna. And the man behind us was going, Allah Akbar, Allah Akbar. Și cel din spatele nostru a început să strige Allahu Akbar. This is good. You should be thinking of the Lord. Ceea ce e foarte bine, trebuie să te gândești la Krishna. So we realized that the man behind us, he was a practicing Muslim. Și am realizat atunci că cel din spatele nostru era un musulman practicant.
But if we're not practicing, then, we're going to just freak out. Dar Oh my God, what's going to happen? Ah. dacă nu practicăm, o să nebunim atunci. Vai, ce se va întâmpla, Doamne? George Harrison had the same experience. George Harrison a avut aceeași experiență. He was on a flight and there was very heavy turbulence, and then the plane hit an air pocket and dropped like this. Și el se afla pe avion și a nimerit într-o turbulență și a nimerit un gol de aer și avionul a căzut practic. And everybody in the plane started screaming. Și toți în avion au In început să terror. urle în teroare. Immediately he was chanting Hare Krishna, Hare Krishna, Și el Krishna imediat Krishna, a Hare băgat, Hare, a Hare Ram. început să cânte Hare Krishna. He said it was the most sincere japa he'd ever chanted. Și el spunea că e cea mai sinceră geapă pe care a cântat-o. So, did I answer your question? Am răspuns la întrebare. All doubts cleared? Sunt toate îndoielile îndepărtate. Satisfied? Mulțumită. Thank you very much. Mulțumesc foarte mult. Any other questions? Dacă mai există vreo întrebare? Yes. How can we surpass the mechanical stage of chanting the Mahamantra? Go Well, beyond. the mechanical stage of Mahamantra, it's not as bad as you think it is. Cântarea mecanică a Mahamantrei nu este așa de rea cum îți închipui. Because if I'm going to clean the temple room floor, Pentru că dacă, de exemplu, vreau să curăț podeaua din templu, it's also mechanical. e de asemenea mecanic. So some of the devotional service is mechanical. It requires our arms and legs to do. O parte din serviciul devoțional este mecanic. E nevoie de mâinile și picioarele noastre să facă lucruri. So mechanical by itself is not a bad thing. Lucru mecanic în sine nu e așa, nu e rău. But we want to take it to the next level. Dar vrem să trecem la următorul And nivel. you just add your consciousness, favorable consciousness, Și la aceasta trebuie să adaugi conștiința favorabilă. with, feeling. You clean the temple room with feeling. You're thinking, I'm doing this for Krishna. It's Krishna's floor. I want it to be so clean, like that. Și atunci, de exemplu, când cureți podeaua în templu, adaugi sentiment pentru Krishna. Uite, îl curăț pentru Krishna, vreau să fie foarte curat. So it's the same with the japa. La fel și cu geapa. We're cleaning our heart. Curățăm inima noastră. So I really want to clean my heart because Krishna's sitting there. I want him to sit in a clean place, not a dirty place. Și îmi curăț inima pentru că vreau ca Krishna, care locuiește în inimă, să trăiască într-un loc curat. So you just have to add that consciousness, that awareness, that devotional service, not just the service, which is mechanical, but the devotional aspect. You have to add that. Trebuie să adăugăm acest aspect devoțional, nu numai slujirea care e mecanică, ci să fie slujire devoțională, să adăugăm aspectul devoțional. And the more you enjoy that service, Și cu cât mai mult ne bucurăm de acest serviciu, the more devotional it is. cu atât mai devoțional devine. Because Krishna says, wow, he really likes to serve me. Krishna spune, lui chiar îi place să mă servească. We don't want to give Krishna the impression, this is so difficult, I can't wait till it's over. Nu vrem să-i dăm lui Krishna impresia, asta este atât de îngrozitor și de dificil, abia aștept să se încheie. I don't really like doing this service. I'd rather just be eating prasad. Chiar nu-mi place să fac acest serviciu, mai bine mănânc prasadam. So we don't want to give Krishna the wrong idea. Nu vrem să-i prezentăm lui Krishna o idee greșită. The idea is to get into a deeper relationship. Ideea este de a intra într-o relație mai adâncă. But if you give Krishna the idea that you really don't like it, maybe you're going the wrong way. Dar dacă îi dăm lui Krishna, transmitem lui Krishna ideea că nu ne place, poate mergem în direcția greșită. So don't send Krishna the wrong message. Nu-i trimiteți lui Krishna mesajul incorrect. Make sure you do it in a devotional mood. You're mechanical, whatever it is. Dacă e mecanic, aveți grijă să adăugați starea de spirit devoțională. And because of the purifying potency, then the heart becomes cleared and it becomes more and more enjoyable and it becomes natural.
Și datorită efectului purificator, inima devine mai clară și curată și totul devine mai plăcut și mai devoțional. I'll give you a practical example. Vă dau un exemplu practic. When I was living in Los Angeles Temple in 1975, Când trăiam în 1975 la templul din Los Angeles, I used to study Srimad Bhagavatam. obișnuiam să studiez Srimad Bhagavatam. But I would pull it out, I'd start reading, and I'd start yawning, and I would almost practically fall asleep reading it. Și cum scoteam Srimad Bhagavatam și începeam să citesc, începeam să casc și aproape că dormeam. I didn't have a taste for Bhagavatam. Nu aveam niciun gust pentru Bhagavatam. Now I read it, I don't fall asleep. Acum citesc și nu adorm. Now I have a taste for it. Acum am un gust. So over time, we become more purified, and it becomes more enjoyable. În timp devenim mai purificați și lucrurile devin mai plăcute. Like that. În acest fel. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay, well, thank you very much. Vă mulțumesc foarte mult. Srila Prabhupada ki jai. Jai! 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 Jai!